Suntem acum alături de Cosmin Oprinescu, în timp ce în spatele său se află ocupantul poziției cu numărul 12, un pilot fantastic, un pilot care cu siguranță va îmbunătăți din nou pe modelul Seat Toledo. Este vorba de același Andrei Precup. Singurul model diesel însă, un singur model diesel este suficient în momentul în care, iată, vine vorba de performanță la cel mai înalt nivel, iar Precup face acest lucru de fiecare dată când este la startul etapelor de Super Rally, menține aderența. Din ceea ce am observat pe ordinea noastră de start, este destul de greu să mai piardă această clasificare din zona de vârf. Singurul pilot care ar mai putea să facă acest lucru fiind Norbert Maier. Norbert însă, respectiv coechipierul său de pe midgetul 1300, este vorba de Didier Balcan, având parte de probleme tehnice. Să vedem, sperăm că vor remedia până în finală. De ce nu? Deoarece vrem să avem un duel care se dă pe traseu, care se dă aici pe circuitul stradal din Craiova. Cosmin Oprinescu, iată, rămâne la fel de spectaculos, un mic derapaj controlat acolo, revine pe gaz și merge mai departe înspre obținerea unui timp cât se poate de bun. Vă spuneam, pilotul aflat în zona de risc în momentul de față, în ceea ce înseamnă parcursul de aici de la Craiova și calificarea din finală, este Andrei Precup. Însă dacă modelul Midget 1300 nu va fi reparat în timp util, nu mai are cine să-l devanseze pe pilotul reșițean, dar eu cred că mai are niște secunde așa. Din câte îl cunosc pe Andrei, cu siguranță va mai îmbunătăți și își va asigura și mai mult această calificare în finală. Povesteam cu Andrei înainte de etapa de la Deva și ne spunea că pentru el scopul este un top 15 în ceea ce privește traseul din Ardeal, acolo reușind să facă acest lucru. Iată că obiectivul trebuie mărit în acest moment, Andrei aflându-se pe locul al 12-lea și cel mai probabil reușind să rămână acolo pe această poziție, însă cu siguranță se va grăbi și mai tare în momentul în care vine vorba de această manșă și va încerca să mai scadă acolo câteva secunde. Nu trebuie însă să neglijăm nici pe Cosmin Oprinescu, un pilot extrem de rapid, adversarul lui Andrei din competițiile montane, acolo unde cei doi s-au bătut etapă de etapă. Anul acesta Cosmin a trecut la un nou proiect de la Golf 3, a venit la Golf 4 și încă din ceea ce simțim noi mai are de dezvoltat un pic această mașină, Cosmin fiind unul din oamenii ce în 2019 au fost capabili acolo de calificare în finală. Revine acum pe modelul Volkswagen Golf 4, dezvoltă treptat această mașină și cu siguranță va urca din ce în ce mai mult în parcursul său. Îl vedem pe Andrei din nou eficient, duce acest model diesel mai departe, acest Seat Toledo pe care nu ne-am fi gândit niciodată să-l vedem performând în campionatele naționale. Precup însă știe ce are de făcut cu această mașină. Este o mașină preparată foarte bine de către colegii săi de la Ortenia Racing Club, cu toate că Andrei este un pilot reșițean și iată că această preparare extraordinară alături de un pilotaj impecabil, așa cum ne obișnuiește de fiecare dată Andrei, aduce de fiecare dată cei mai buni timp. Trebuie însă să nu ne lăsăm înșelați de aparențe. Precup este un pilot experimentat, a mers cu Volkswagen Golf în cadrul campionatelor de viteză în coastă, de asemenea a alergat în ceea ce înseamnă kartingul, însă nu este un pilot care alergă constant, prin urmare meritele sale sunt de fiecare dată fantastice în ceea ce înseamnă parcursul din campionatul de Super Rally, respectiv de viteză în coastă. Cosmin Oprinescu este și el unul din acei oameni ce, iată, vin foarte, foarte tare. Haideți să vedem unde se va clasa Cosmin în momentul în care încearcă să ducă la limită modelul Volkswagen Golf 4 Turbo de această dată pentru Cosmin. Avem finish pentru pilotul Hunedorean, 3:47.708 este timpul obținut de el pe trecerea precedentă și iată Oprinescu în acest moment intră în top 12 și îl aruncă pe Andrei Precup până pe 13. Prin urmare, aceste viraje sunt esențiale pentru pilotul din Reșița. Cosmin reușește, iată, să vină pe locul al 10-lea cu un surprinzător 3:35. Precup este la rândul său foarte, foarte hotărât. Haideți să vedem dacă îl va scoate pe tin la Sergiu Gau Andrei Precup din finală sau dacă acesta va rămâne pe locul al 12-lea. Lucrurile devin foarte interesante în momentul în care pregătim această calificare în finală, iar Precup urcă pe 12. Dragi prieteni, revine în finale în momentul de față și îl scoate din acest top pe unul din marii favoriți la primele poziții. Este vorba de Tidla Sergiu Gao, care coboară până pe locul 13. Precup calificându-se, iată, după acest parcurs în finala de aici de la Craiova. Avem spectacol, dragi prieteni, avem piloți care, iată, forțează noi și noi limite în acest moment.